Filozofia serendipității. În limba engleză, dar și în vocabularul intelectual al multor culturi, există un cuvânt de o frumusețe aparte, serendipity sau serendipitate. El descrie acel moment aproape magic, în care cauți un lucru obișnuit, dar, printr-o întorsătură neașteptată a sorții, descoperi ceva infinit mai valoros, fără să fi avut vreo secundă intenția de a-l găsi. Este știința norocului orb, arta de a îmbrățișa hazardul. Însă puțini știu că această idee nu s-a născut într-un laborator și nici într-o bibliotecă. Originile sale ne poartă cu multe secole în urmă, către basmele persane și către o insulă învăluită în legende, aflată în Oceanul Indian. Vechii negustori ai lumii arabe numeau această insulă verde și luxuriantă Serendip, tărâmul pe care lumea modernă îl cunoaște astăzi sub numele de Sri Lanka. Pentru vechii călători, Serendip nu era doar o oprire pe hărțile maritime, ci o insulă miraculoasă. Un loc unde apele râurilor aduceau la suprafață pietre colorate, iar adâncurile ascundeau comori, pe care mintea umană abia le putea concepe. Iar atunci când geologii moderni au descoperit în subsolul acestei insule un mineral atât de straniu, atât de rar și de greu de clasificat, încât existența sa părea o simplă coincidență matematică, nu au avut nicio îndoială cu privire la numele pe care trebuiau să-i ofere. L-au botezat Serendibit. La prima vedere, serendibitul nu epatează prin culorile stridente, pe care le asociem de obicei cu marile nestemate ale lumii. Nu are roșul incandescent al unui rubin și nici verdele electric al unui smarald columbian. Este o piatră de o eleganță sobră, întunecată, un albastru verzui atât de profund încât, în lumina obișnuită, pare aproape neagră. Un cristal hipnotic, opac sau foarte discret translucid, care pare că absoarbe lumina, în loc să o reflecte. Dar dincolo de această estetică austeră se ascunde o anomalie geologică extremă. Decenii la rând, după identificarea sa, serendibitul de calitate gemologică, adică cel suficient de curat și cristalizat, pentru a putea fi fațetat și șlefuit, ca o piatră prețioasă, pur și simplu nu exista în posesia niciunui colecționar sau laborator de știință. Se cunoșteau doar microfragmente amorfe, incluziuni minuscule și bucăți imperfecte. Era un mineral confirmat pe hârtie, dar aproape imposibil de găsit în realitate. În acest documentar, nu vom vorbi doar despre o simplă piatră rară. Vom pătrunde în adâncurile unei povești care se întinde pe parcursul a sute de milioane de ani. Vom explora o rețetă chimică de o complexitate amețitoare, născută în adâncurile pământului, prin întrepătrunderea unor ingrediente care refuză în mod normal să coexiste. Vom urmări drumul serendibitului, de la primele cronici coloniale din Sri Lanka și până în junglele periculoase din Myanmar, trecând prin binecunoscutele piețe de geme, prin laboratoare de analiză cu raze X și prin dilemele filozofice ale unei lumii care încearcă să pună un preț pe o piatră a norocului pur. Aceasta este cronica unei căutări aventuroase, povestea mineralului care a fost numit după însuși conceptul de noroc. Tărâmul Serendip, originile din Sri Lanka. Pentru a înțelege de ce această insulă din Oceanul Indian este o adevărată fabrică georeflectorială de minerale unice, trebuie să privim mai întâi prin prisma călătorilor, cuceritorilor și cartografilor, care au traversat apele. Puține locuri din lume au purtat o colecție atât de bogată de nume poetice, fiecare reflectând o altă eră, o altă cultură și o altă percepție asupra bogățiilor sale. În textele antice hinduse și marea epopee Ramayana, insula era cunoscută drept Lanka sau Lankadvipa, adică insula strălucitoare. Odiseea numelor sale a continuat când navigatorii greci și romani au ajuns în aceste ape tropicale și au botezat-o Taprobane, un nume învăluit în mit, menționat de Pliniu cel Bătrân și Ptolemeu, ca fiind un tărâm legendar aflat la capătul lumii cunoscute, bogat în fildeș, perle și pietre prețioase. În perioada medievală, odată cu înflorirea rutelor maritime de comerț, negustorii persani au redenumit insula Serendip sau Sarandip. Aceștia erau fascinați de ușurința cu care găseau geme rare în aluviunile râurilor locale, dând naștere basmelor despre Simbad marinarul și mai târziu, cuvântului care descrie descoperirile norocoase. Când comercianții chinezi au ancorat pe aceleași țărmuri, au numit-o Paozuki sau insula gemelor.
Mai târziu, marinarii portughezi au sosit în secolul al XVI-lea și au adaptat denumirea locală Sihale în Ceilão. Odată cu preluarea controlului de către olandezi și ulterior de către Imperiul Britanic, termenul a fost anglicizat în faimosul nume Ceylon, o denumire purtată timp de secole și rămasă celebră în întreaga lume, datorită ceaiului și pietrelor prețioase, până când statul și-a reasumat oficial numele antic, de Sri Lanka, în anul 1972. Sub toate aceste nume, insula a rămas neschimbată în esența ei geologică, un adevărat seif natural, situat pe una dintre cele mai vechi scoarțe continentale ale Pământului. În acest decor încărcat de istorie, în anul 1902, geologia modernă avea să facă o descoperire epocală. În regiunea Sabaraga-Mua, aproape de localitatea Gangapitia, o zonă muntoasă unde metalele și rocile metamorfice vechi de sute de milioane de ani intră în contact, doi cercetători britanici, Dunstan și Koomaraswamy, au identificat un mineral necunoscut până atunci. Piatra găsită nu semăna cu nimic din registrele cunoscute. Era de un albastru închis spre negru, cu o structură cristalină complexă și o duritate neobișnuită. În onoarea insulei Ceylon și a vechilor sale legende arabe, noul mineral a primit denumirea oficială de serendipit. Însă această primă descoperire din 1902 a adus cu sine un mare paradox. Deși mineralele au fost confirmate și catalogate de Asociația Mineralogică, fragmentele din Sri Lanka erau extrem de mici, pline de fisuri microscopice și opace. Erau cristale microdimensionale, prinse într-o matrice de rocă, imposibil de tăiat sau șlefuit. Timp de decenii, serendibitul a rămas o simplă curiozitate academică, un mineral confirmat că există în adâncurile fostului Ceylon, dar pe care niciun bijutier sau colecționar din lume nu îl putea admira sub forma unei nestemate fațetate. Marea comoară a serendibitului rămânea momentan ascunsă privirilor. Chimia imposibilă, rețeta cu bor și calciu adâncurilor. Dacă am privi scoarța terestră, ca pe uriașă bucătărie termodinamică, serendibitul ar fi rezultatul unui experiment geologic aproape interzis. Producerea sa necesită o combinație de ingrediente chimice care, în condiții normale, tind să se evite sau să se neutralizeze reciproc. Formula sa este un adevărat monstru structural, un silicat extrem de complex, de calciu, magneziu, aluminiu și fier, dar condimentat critic cu bor. Anomalia începe chiar de la acest element din urmă. Borul este un element volatil, ușor, care preferă mediile magmatice târzii, bogate în fluide acidulate. Calciul și magneziul, pe de altă parte, sunt grele și domină mediile calcaroase, bazice. Pentru ca pământul să poată crea serendipit, are nevoie de un fenomen numit metamorfism de contact. Imaginați-vă o masă de magmă incandescentă, de peste 1000 de grade Celsius, care își face loc prin falii și pătrunde violent în straturi străvechi de calcar și dolomit. În acea zonă de graniță, numită de geologi scarn, se produce o infuzie brutală de căldură, presiune și gaze. Magma cedează bor și siliciu, iar calcarul din jur cedează calciu și magneziu. Doar în această zonă extrem de restrânsă, unde două lumii geologice total opuse se topesc una în alta, borul și calciul fuzionează, pentru a forma rețeaua cristalină a serendibitului. Este o fereastră de oportunitate minusculă. Dacă temperatura scade cu doar câteva grade, sau dacă presiunea variază nesemnificativ, rețeta se compromite definitiv, iar pământul creează minerale mult mai comune. Tocmai din cauza acestei bucătării complexe, serendibitul este un veritabil camuflaj geologic. Chiar și un ochi antrenat îl poate confunda cu ușurință cu alte două minerale, din aceeași zonă de culoare și duritate, turmalina neagră și safirina. Turmalina neagră este cel mai răspândit mineral din familia turmalinelor și marele impostor când vine vorba de identificarea vizuală. De o culoare negru abanos, opac și cu un luciu sticlos intens, turmalina neagră conține și ea bor și siliciu, fiind extrem de comună în rocile metamorfice. Spre deosebire de serendibit însă, turmalina formează cristale prismatice alungite, cu striații paralele vizibile pe lungime, și lipsește calciul masiv din rețeaua atomică. Safirina, numit astfel datorită culorii sale de un albastru intens, ce amintește de safir,
Safirina este un alt silicat extrem de rar de magneziu și aluminiu, creat tot prin metamorfism de înaltă presiune. Atunci când conținutul său de fier este ridicat, safirina capătă o nuanță albastru-verzui închis, spre negru, devenind aproape identică la aspect cu serendibitul. Diferența critică este că safirinei îi lipsește cu desăvârșire borul, ingredientul magic care face din serendibit o raritate mondială. Pentru a distinge serendibitul de aceste cristale asemănătoare, geologii trebuie să privească dincolo de culoare. Serendibitul posedă o proprietate optică bizară, numită plocroism de o intensitate foarte mare. Atunci când lumina trece prin cristal din puncte diferite, piatra își schimbă nuanța, trecând de la un verde măsliniu deschis, la un albastru roșiatic, până la un albastru închis profund. Este o piesă chimică imposibilă, un dans atomic perfect între bor și calciu, pe care natura refuză să-l repete, decât în cazuri de o excepție rară. Myanmar, o nouă vatră gemologică, Mogaung. Timp de un secol, serendibitul a rămas încremenit în cărțile de specialitate, ca fiind doar o curiozitate științifică din Sri Lanka, o piatră microscopică, imposibil de tăiat sau purtat. Însă la începutul anilor 2000, firul acestei povești avea să facă un viraj spectaculos, mutând atenția geologilor din Oceanul Indian către nordul îndepărtat al Birmaniei. În regiunea Mogaung, din statul Kachin, un tărâm dominat de munți stâncoși și vei adânci, cunoscut istoric pentru depozitele sale valoroase de jadit, minerii au scos la iveală cristale neobișnuite, de un albastru verzui intens, spre negru profund. Spre deosebire de specimenele din Sri Lanka, cele din Mogaung aveau o caracteristică extrem de rară. Erau cristale mari, translucide și suficient de pure pentru a fi supuse procesului de fațetare. A fost momentul în care serendibitul a făcut pasul de la un simplu mineral de laborator la statutul de gemă extrem de valoroasă. Tranziția de la un cristal brut la o piatră șlefuită a reprezentat o provocare uriașă pentru maestrii gemologi. Serendibitul are o duritate de 6,5 până la 7 pe scara Mohs, o duritate similară cu cea cuarțului, ceea ce îl face suficient de rezistent pentru a putea fi fațetat. Cu toate acestea, structura sa monoclinică și prezența unor tensiuni interne făceau ca orice mișcare greșită pe discul de șlefuire să poată pulveriza cristalul într-o secundă. Procesul de tăiere a necesitat o precizie chirurgicală. Din puținele bucăți brute descoperite în Mogaung, doar un număr infim au rezistat procesului de fațetare. Rezultatul a fost crearea unor pietre de o eleganță sobră, fațetate în forme ovale, a căror greutate rară se măsoară în carate, majoritatea având sub 1 carat, iar exemplarele de peste 2 sau 3 carate, devenind instantaneu piese legendare în lumea mineralogiei. Descoperirea din Mogaung nu doar că a confirmat că Pământul poate crea serendibit de calitate gemologică, dar a oferit pentru prima dată lumii posibilitatea de a privi prin lumina refractată a acestui cristal. Un obiect atât de rar, încât fiecare nou carat extras și șlefuit a fost înregistrat cu o rigoare aproape academică. Iluzia și falsurile, războiul din umbra gemelor. Atunci când o piatră prețioasă devine atât de rară, încât existența ei se măsoară în doar câteva piese fațetate la nivel mondial, pe piața internațională se produce o distorsiune inevitabilă. Prețurile pe carat au explodat, ajungând rapid la cifre astronomice, $10.000 pentru o singură piatră de dimensiuni modeste. Iar acolo unde valoarea financiară întâlnește lipsa de cunoaștere, își fac loc iluzia, confuzia și falsul. Serendibitul a devenit rapid una dintre cele mai problematice pietre prețioase de pe piața neagră sau neoficială a gemelor. Din cauza culorii sale foarte închise și a luciului sticlos, piatra este surprinzător de ușor de contrafăcut sau de replicat pentru un ochi neavizat. Cea mai frecventă metodă de a induce în eroare nu implică neapărat sticlă sintetică, ci reetichetarea altor minerale. Turmalina neagră de calitate superioară, diopsidul, de cromatică închisă sau chiar spinelul negru au fost adesea vândute colecționarilor creduli drept serendibit autentic din Birmania. Fără analize de laborator, chiar și un comerciant experimentat poate fi păcălit de un spinel fațetat, care imită perfect densitatea și culoarea profundă a serendibitului. Din acest motiv, piața autentică a serendibitului s-a retras complet din spațiul comercial obișnuit.
Tranzacțiile reale nu au loc pe tarabe sau în magazine de bijuterii, ci exclusiv prin intermediul marilor laboratoare gemologice și a caselor de licitații cu reputație impecabilă. Pentru a stabili veridicitatea unei astfel de piese, analizele vizuale sau măsurarea durității pe scara Mohs nu mai sunt suficiente. Laboratoarele de elită apelează la tehnologii avansate de analiză nedistructivă, cum ar fi spectrometria Raman, o tehnică ce folosește o rază laser pentru analizarea modului în care lumina interacționează cu vibrațiile moleculare ale cristalului. Fiecare mineral are o amprentă digitală unică în spectrul Raman, imposibil de contrafăcut. Difracția cu raze X permite cercetătorilor să vadă aranjamentul exact al atomilor în rețeaua cristalină monoclinică, confirmând prezența atomilor de bor și calciu, în proporțiile specifice serendipitului. Microscopia cu lumină polarizată, utilizată pentru a măsura cu precizie pleocroismul, acea proprietate optică unică, prin care piatra își schimba nuanțele la trecerea luminii. Această rigoare tehnică a creat o prăpastie clară între valoarea de piață speculativă și valoarea științifică reală. Prețul comercial al serendipitului este adesea o iluzie dictată de raritatea sa extremă, însă valoarea sa adevărată rămâne una muzeală și academică, un certificat de autenticitate pentru un fenomen pe care Pământul l-a creat doar de câteva ori în istoria sa. Șansa într-o lume calculată. Pășim într-o eră în care încercăm să aducem totul sub control. Ne place să credem că succesul, descoperirile și marile realizări sunt exclusiv rezultatul unor ecuații exacte, al planificării riguroase și al calculelor reci. În această viziune modernă despre lume, hazardul este privit aproape ca o eroare de sistem, ceva ce trebuie eliminat sau minimizat. Și totuși, serendipitul este dovada vie că cele mai elegante minuni ale existenței noastre se nasc tocmai din jocul pur al coincidenței. Numele său nu este o simplă etichetă atribuită de geologi într-un registru. Este o întreagă filozofie de viață, încapsulată într-o structură cristalină. Purtând în sufletul său amintirea vechiului regat Serendip, acest mineral ne amintește că cele mai valoroase comori ale lumii, fie ele idei, iubiri, opere de artă sau pietre rare, nu sunt întotdeauna cele pe care le-am căutat cu harta în mână, ci cele peste care am dat din greșeală, având doar înțelepciunea de a le recunoaște valoarea. Dacă Pământul ar fi fost o rețea perfect previzibilă, un astfel de silicat nu ar fi trebuit să se formeze niciodată. Iar dacă omul ar fi căutat doar ceea ce cunoștea deja, serendipitul ar fi rămas o simplă rocă întunecată și anonimă, pierdută în pietrișul din Sri Lanka sau din văile Birmaniei. Dar serendipitul nu este doar o nestemată rară, dintr-o vitrină de muzeu, sau un număr de carate, pe un certificat gemologic. Este un omagiu tăcut adus neprevăzutului. O mărturie a faptului că, oricât de mult am încercat să ne calculăm pașii, cele mai frumoase povești ale acestei planete încep întotdeauna cu un dram de noroc și cu curajul de a privi acolo unde nimeni altcineva nu s-a gândit să caute. Vă mulțumesc și azi pentru atenția acordată. Până data viitoare vă doresc numai bine.